Fraților, am pornit o discuție controversată pe grupul ăsta de Overland România și o să continui un pic și aici. Am vrut să fac o comparație scurtă între Touareg prima generație și Pajero MK3 lung. Și până la urmă toată discuția s-a dus către fiabilitate și electronică. Și eu sunt de acord că electronica în exces nu este bună și că sunt sisteme care sunt mai puțin fiabile, cum ar fi, de exemplu, suspensia pe aer de la Touareg, care are nevoie de electronică și dacă aceasta se strică, mașina poate să rămână blocată pe loc. Dar sunt situații în care electronica doar e un strat în plus care ajută, cum ar fi controlul tracțiunii. Dacă o mașină cu controlul tracțiunii, să zicem, că are o problemă la un senzor ABS, atunci devine o mașină care nu are controlul tracțiunii. Deci nu poți să spui că Pajero e mai fiabil pentru că nu are controlul tracțiunii. E ca și când ai spune că e mai fiabil pentru că nu are aer condiționat.